Nu, el vine la el și-o căutat. Nu mă să-i zic că ne-am pus. Dă-i nici că doamne, că nu poate. Dacă nu trebuie să duce pe spate, mă. Dacă nu trebuie să duce pe spate. Hai să mai așa te vreau. Așa, scurt, să bine. Așa, bravo. Bravo. Ia te pregătești, spate cu spate. Hai să facem ring-ul. Hai să facem. Ia dă, mă. Băi, pătrățica asta, băi. Băi, cu coșta ai cu minți, băi. Du și eu scândurul de la Iona. Eu te-ai, băi, Marcel, în pătrățica asta, să nu știu din pătrățica asta. Eu s-am bițu. Băi, dar nu te-ai geaca, băi, răpănăscă. Băi, ia-ți geaca, băi. Da, mă, bune și Nu duci și el, faci de-a lui și să facă. Ce-ți dau eu mai aici, ce-ți facă? Și să se acoasă și la mătă, să zic că sunt... Da, mă, da. Ai, mă, cum faci? Da, bine polite, da, dar tu dai ceva din cauza lui? Dar de cauza lui, mă, noi suntem mari, trei. Activa, l-a păsat în portbagaj, te bag. Dar ce filmează? Dacă vine poliția, mă, mine pe acolo. Eu le sunt la mine. Ce faci tu puțin asta? Marcel, nu, poți drept, bufuna! Care un eu? Da, să-mi ia bani, ai? Da, eu să mă doră în pulă de poliție. Dacă dai în el, îți vei ce spune eu. Băi, lasă-l în pași, băi! Nu, lasă, dracu, da. Crezi că eu plâng că mi-e dat? Sistemul. Da, da, că eu dai să putin. Hai, mă, schiți, mă, nebun. Rischi, mă. Ai, să iei frumos! Cea mai tare stavă. Băleu, mă. Haideți, băi. Mai dau o mână. Băi, dar cred că ai ajuns cu mâna Băi, Marcel, las ca și să iei, dar nasul tu-i l-ai spart. Băi, și să iei, să treacă. Ce-ai făcut? Ai vrut să aprins focul? Ai vrut să aprins focul, mă? Hai, dă-l, ăla, ca să nu zici, mă, e pula. Băi, gata, nu mai da pe față. Nu mai da că te fac iupti. Nu, da, bă, ești nebună de fă poză la mână. Hai să fac. Nu! Nu! Nu, fără scaun, fără scaun, fără scaun. Băi, pune, băi! Chiar am ajuns. Ce era când te duci să duci la măta, uite, ce s-a făcut de asta.